Ianuarie 1942. România raționalizează pâinea, 300 de grame de om pe zi, 5 zile pe săptămână, 3 felii. Asta primea un adult pentru o zi întreagă de muncă și de viață. Și partea cu adevărat stranie abia urmează. Banii din buzunar nu mai contau aproape deloc. Puteai să fii plin de lei și flămând în același timp. Eu sunt Dorian Ianuș și aici punem preț pe lucrurile despre care alții doar se ceartă. În următoarele minute o să vorbim despre cum arăta economia, pe scurt, economia României în al doilea război mondial, pe date din arhivă, cartelele, piața neagră, salariul de venit, hârtie. Nu pentru cultura generală o facem, pentru că avem iar un război la graniță. Și lecția asta merită știută înainte să te învețe altcineva sau să înveți pe cont propriu. Un om obișnuit într-un oraș românesc. 1942. Are serviciu, are salariu. Și salariul ăla brusc valorează ciudat de puțin. Hai să vezi de ce. Lucrurile esențiale nu se mai cumpărau la liber. Zahărul și uleiul intraseră deja pe cartelă. În luna decembrie 1941 apar cartele și pentru carne, untură, săpun. Iar în ianuarie 1942 lovitura cea mai grea, pâinea. 300 de grame pe zi, 5 zile din 7. Adică statul îți spunea negru pe alb că nu contează cum muncești, cât muncești, nu contează câți bani ai, primești atât. Cheia de la mâncare nu mai era banul, era cartela. Și cartela se dădea statul, în cantitatea pe care o hotăra doar el. Când auzi sărăcie de la război, la asta să te gândești. Nu la lipsa banilor, la banii care nu mai cumpără absolut nimic. Cum se ajunge aici? Printr-un lanț care pare la fiecare pas destul de rezonabil. Economia e distrusă de război. Statul, ca să nu moară lumea de foame, fixează prețuri mici la alimente. Sună uman până aici, doar că la prețul ăla mic, marfa nu ajunge pentru toți. Cererea e uriașă, oferta e distrusă. Și atunci marfa face ce face marfa mereu. Dispare de pe raft oficial și reapare unde? La piața neagră, la negru. La prețuri de 10 ori sau chiar de 100 de ori mai mari. Cifra care spune tot, în 1945, carnea de vită se vindea pe piața neagră între 12 și 14.000 de lei. Prețul oficial era o fracțiune din asta. 2 luni de prețuri în aceeași țară, una pe hârtie, una reală. Și de aici regula pe care ți-o las. În criză gravă, salariul nominal este o iluzie. Ce contează e accesul la marfă adevărată. De asta, în război, omul care are un sac de făină cu aur, cu ceva de dat la schimb, stătea mai bine decât omul care avea teancul de bani. Banii valorează exact cât poți cumpăra cu ei. În 1942, tot mai puțin. Spre 1947 aproape nimic, pentru că după război a fost și mai rău. Plăți pentru armata sovietică, despăgubiri de război de 300 de milioane de dolari. Circulația monetară a fost foarte haotică. Anii 1944-1947, penurie plus inflație scăpată de sub control, dezordine totală. Una dintre marile hiperinflații ale istoriei, aici, la noi, acasă, în România noastră. Dacă ai văzut episodul cu Ferdinand și prăbușirea leului, ai deja un deja vu acum. Dacă nu, poți să te uiți, o să-l găsești chiar aici. E același tipar, a doua oară într-o generație și motivul pentru care vorbim despre asta azi e că avem un război la graniță, nu în manualele de istorie. Și ca să fiu foarte clar, ca să nu jucăm cu frica, nu vine raționalizarea la pâine în România, nu asta spun. Suntem în alte lume, alte economie, alte alianțe. Ce spun e că mecanismul de fond, adică instabilitatea care transformă banii în hârtie și bunurile reale în avere, nu e o piesă veche de muzeu. Funcționează și azi, la o intensitate mai mică. Războiul din Ucraina, purtat de Rusia lui Vladimir Putin, e la câteva sute de kilometri distanță de București și la 1 kilometru de graniță. Nu ne atinge direct, economic, însă ne atinge de ani buni. Energia e mai scumpă, lanțuri de aprovizionare date peste cap, incertitudinea care se varsă în inflație.
Nu e cartelă, dar e aceeași forță la un foc mult mai mic. Instabilitatea care roade puterea banilor tăi lună de lună, fără să anunțe. Iar lecția practică e cea pe care generația din 1942 a plătit-o cu foame, ca tu să o iei gratis. Valoarea nu stă în cifra de pe bancnotă, stă în ce rezistă când vremurile sunt grele. Ei n-au avut de ales, tu ai. Dar mai rămâne un pic, mai un mic detaliu. Unul pe care manualele de istorie îl simplifică și care spune de fapt ceva mult mai interesant de atât. Nu există o cartelă pentru toți. Minerul primea o rație, soldatul alta, muncitorul alta, funcționarul mai puțin, membrii de familie și mai puțin. Statul, chiar și în penurie, mai ales în penurie, ierarhiza cine merită să mănânce și cât. Gândește-te o secundă ce înseamnă asta. Cartela nu mai era doar despre pâine, era despre un joc de putere. Cine controlează distribuția în criză, controlează absolut tot. Cine mănâncă, cine tace, cine ascultă. Iar puterea aia strânsă toată în mâna statului e printre cele mai periculoase lucruri pe care le poate produce o criză. La noi a rămas acolo încă vreo 50 de ani după. 3 felii de pâine pe zi. Cu asta să rămâi din episodul ăsta. Nu cu bătăliile, nu cu frontul. 3 felii numărate de stat. Pentru un om care muncea o zi întreagă. Și teancul lui de lei care nu mai cumpăra a 4-a felie. Nu mai avea cum. Eu sunt Dorian Ianoș și doresc numai bine.